Anes. Bine ești cuvântat, cort preasfințit, baza celor ce-ți cântă prea curată. Soborul îngeresc s-a spăimântat, văzându-te între cei morți socotită fiind, și lui Dumnezeu sufletul tău dându-l curată, și a treia zi la ceruri ridicându-te cu trupul, tu, stăpână, mireasă al lui Dumnezeu. Bine ești cuvântat, chivot preasfânt, fala celor ce-ți cântă prea curată. Pentru cei la groapa Fiicei lui Dumnezeu stați tainic lăcrimând, fulgerând dintr-o înălțime mințile cele netrupești către apostoli ziceau: iată, vedeți semnele mormântului, căci curata din mormânt s-a mutat acum. Bine ești cuvântat, tu iad podrăsnit, slava celor ce-ți cântă prea curată. Piatra mormântului tău, Doamnă, ridicându-se, a alungat greaua mâhnire a credinciosului, celui ce după 3 zile a ajuns din economie, drept aceea te-a și slăvit, și mutarea ta tuturor a adeverit. Bine ești cuvântat, munte umbrit, slava celor ce-ți cântă prea curată. Miruri izvor în mormântul tău, preasfântă Fecioară, s-a făcut izvor tămăduitor, că te-ai arătat cinstită, chivot cu miruri tuturor credincioșilor, izvorând și revărsând nedeșertat darurile de mir purtătoare. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, închinăm-ne cu credință preasfintei Trăim, strigând cu îngerii: Fire mai presus stăpânitoare, apără, păzește-te ispite pe cei binecredincioși care strigă: Sfânt, Sfânt, Sfânt ești, Doamne. Și acum și